Bună, dragii mei, și bine ați venit în bucătăria mea! Acum, pentru că există o mare diferență între prăjitura Florica de pe site-ul meu de YouTube și între prăjitura Rumba, Mozaic sau Nașa, cum îi se mai spune, o să vă arăt că este o mare diferență. Aceasta necesită blatul acesta din nucă, rahat, făină, zahăr și din crema din ouă, unt, puțin zahăr, puțin apă, sare și o vanilie. Deci este o diferență mare pentru că avem nevoie de 2 foi de napolitan. Este cu totul altă prăjitură, alt gust. Și în primul rând, aceasta nu conține absolut deloc vișine. Acolo trebuie multe vișine. Așa că este altă rețetă. Acum, lista ingredientelor o veți găsi în descrierea filmului. Și pentru aceasta avem nevoie de 6 ouă separate. Aici am 6 albușuri, unde voi pune foarte puțină sare pentru gust și voi bate spumă bine albușurile. Să vedeți prăjitura Mozaic, Rumba sau Nașa, cum îi se mai spune. Asta o să facem împreună. Am pregătit și o tavă, o să vă scriu și dimensiunea tăvii mele, așa că să pornim la treabă. Cuptor încins la 180 de grade Celsius, temperatură sus și jos. Și acum bat spumă albușurile. Adaug și zahărul treptat, la viteză mică, bineînțeles. Adaug și ultima tranșă de zahăr și fac o spumă tare. Am bătut bine albușurile, așa trebuie să arate. Acum, într-un bol mai mare, voi pune rahatul, nuca tăiată mai mare. Nuca trebuie tăiată bucăți mai mari. Rahatul tăiați bucăți cât doriți, dar mai micuțe, să nu fie bucăți mari. Unde voi pune făina, voi amesteca ingredientele uscate întâi și un pachet de praf de copt. Și amestec până se combină cu făină rahatul și nuca tăiată. La această rețetă vom folosi doar rahat și nucă. Atât. Praf de copt, făină, albuș. Foarte clasic. Și neapărat foile de napolitan. Fără aceste foi, prăjitura Rumba, Nașa sau Mozaic n-ar avea niciun sens. Așa că pregătiți cu mare încredere prăjitura Florica, care este și mai bună ca aceasta, care se pregătește la noi în Banat acasă și care se cheamă Florica și conține blatul acela de ouă, obligatoriu, și vișine multe. Așa că trebuie să spargem mitul. Aceasta este altă rețetă, altceva. Acum voi pune ingredientele uscate peste bezea și voi amesteca foarte încet. Punem pe rând. Este o prăjitură extrem de delicioasă și aceasta. Într-adevăr, este bună. Și aceasta este o prăjitură super delicioasă. Acum încorporez toate foarte bine și le voi pune în tava tapetată cu hârtie de copt. Aici voi pune și un zahăr vanilat, un pachet de zahăr vanilat, pentru a înnobila gustul nucilor. O să pun compoziția în tavă. O să vă scriu și dimensiunea tăvii mele. Și să vedeți ce deliciu facem noi aici. Prăjitură Mozaic, Rumba sau Nașa, cum vreți să-i spuneți. Are foarte multe nume, dar nu este Florica, care este diferită. Acum o să repartizez pe toată suprafața tăvii, peste tot, în egală măsură. Ingredientele la temperatura camerei trebuie să le aveți. Și o să facem ceva extraordinar
la noi acasă. Nu mai cumpărăm din magazine dulciuri care sunt foarte dulci. Puneți zahăr după gust. Cât vă place atâta puneți. Eu o să scriu un comentar cât zahăr pun eu. Acum o dau la cuptor până când se coace și este rumen deasupra. Până este coaptă. Faceți testul cu scobitoarea. O pun la cuptor și între timp o să fac și crema imediat. Acum fac crema. Am pregătit o oală cu apă pe foc și am un bol în care o să pun cele 6 gălbenușuri. Pun cele 6 gălbenușuri în bol. Voi adăuga și puțină sare, de asemenea, pentru gust. O să pun și zahărul. Și bineînțeles că am nevoie de apă rece. O să pun și o esență de vanilie, care trebuie pusă pentru că îi dă un gust deosebit. Iar untul îl vom folosi mai târziu, 200 de grame de unt. Amestec pentru a încorpora ingredientele, după care voi pune pe abur și voi bate cutelul până voi face o cremă groasă și consistentă. Scot lingura și amestec cutelul până fac crema aceea groasă. Pun pe oală și tot așa batem până când facem crema aceea care ne-o dorim. Groasă și foarte bună. Crema mea s-a bătut. Trebuie să batem 6 minute, 7, foarte mult, până ne iasă o cremă groasă și consistentă. Iau cu mare atenție să nu mă ard, pentru că arde foarte tare. Și o voi lăsa să se răcească foarte bine. Blatul meu s-a copt și el. Acum o să scot până este fierbinte din hârtie și o să scot hârtia. Desfacem hârtia până mai este încă fierbinte. Și blatul meu arată foarte, foarte bine. O să-l așez pe un blat pentru a se răci. Trebuie să fie complet rece. Foile sunt pregătite. Acum așteptăm să se răcească și blatul și crema. Și revenim imediat. Până se răcește crema și blatul, dumneavoastră, abonați-vă, dați un like, distribuiți cu prietenii să vadă această prăjitură minunată și ne vedem în curând. Dragi prieteni, crema s-a răcit, așa arată. S-a răcit și blatul, am pregătit și foile și acum mixăm puțin crema mea. Și adaug unt puțin câte puțin, la viteză mică. Am mixat puțin crema și acum o să adaug rând pe rând din unt. Pun câte o lingură de unt și tot așa, până îl termin pe tot. Am pus și restul de unt, iar acum îl încorporez foarte bine. Dragilor, crema mea este gata. S-a amestecat foarte bine. Așa arată crema mea. Foarte bună. Aici pentru decor mai am nevoie de 50 de grame de ciocolată albă, 50 ciocolată neagră plus câte o lingură de ulei. Și voi topi la microunde mai târziu. Acum iau prima foaie de napolitană, peste care voi pune jumătate din cantitatea de cremă. O împart cam în două părți egale să fie, pe cât se poate. Și pun peste foaia de napolitană. O să nivelez pe toată suprafața.
Am nivelat foarte bine și vin cu bezeaua și pun peste foaie și apăs foarte încet. Nu presez deloc tare. Acum partea a doua de cremă. Am pus și restul de cremă și voi nivela pe toată suprafața. Am nivelat și a doua cremă și voi pune napolitana, bineînțeles, cu modelul cel mic, întotdeauna peste cremă. Voi apăsa ușor și așa arată. Acum voi topi cele două boluri de ciocolată și voi face un ornament deasupra de prăjitura mea. Am topit ciocolata, cea neagră și cea albă. Așa? Și acum o voi pune pur și simplu peste prăjitura mea. Am pus ciocolata neagră. Acum voi pune și ciocolata albă, bineînțeles. Printre cea neagră punem ciocolata albă. Am pus și ciocolata albă și arată foarte, foarte bine. Iar acum, cu o furculiță, o să fac așa. Creez un model. Pentru a fi și mai frumoasă deasupra. Încercați cu mare încredere această delicioasă rețetă, pentru că este foarte delicioasă. Prăjitură mozaic rumba nașa. Are 3 nume, nu știu de ce. Dar preferata mea rămâne prăjitura Florica, care este cu totul altceva. Rețeta părinților noștri. Arată și este senzațional de bună și de frumoasă. Uitați aici cât este de frumoasă. Așa este prăjitura mozaic. Acum trebuie să stea la frigider pentru câteva ore bune până se înmoaie napolitana și până când se moaie și blatul și pot să o tai și să vă arăt și interiorul. Rămâneți aproape. Revin imediat. Dragii mei, prăjitura a stat la rece pentru câteva ore pentru a se înmuia și așa arată delicioasa mea prăjitură. Mozaic, rumba, nașa, cum vreți să o numiți. Acum o să tai și o bucată să vedeți și mai de aproape cum este și mai de aproape. Trebuie să o lăsați să se răcească foarte bine să puteți relea. Arată extraordinar de bine prăjitura mea mozaic. Așa arată. Încercați cu mare încredere și această rețetă. Deci nici de cum nu seamănă cu rețeta prăjiturii Florica. Este cu totul altceva. Și aceasta este bună și delicioasă. Este extraordinar de delicioasă. Așa că vă invit să preparați această minunată rețetă. Așa arată. Prăjitura mozaic, rumba, nașa, fiecare dă nume care îl dorește. Mulțumesc că ați fost alături de mine și la finalul acestei foarte bune rețete. Și dacă vreți să vă abonați, canalul meu de YouTube se numește Rețete Culinare cu Miha. Nu Mihaela, Miha. Deci așa mă găsiți. Rețete culinare cu Miha. Acolo veți găsi nenumărate rețete super delicioase. Vă mulțumesc pentru atenție și până la un nou video eu vă spun toate cele bune. La revedere!